Cine e în trend alături de ou poșat și pâinea prăjită, dă bine în pozele de Instagram, nu conține gluten sau colesterol și este iubit chiar și de vegani. Despre avocado vorbesc. Dincolo de a face furori printre hipsteri, avocado este un aliment foarte hrănitor, cu multe beneficii pentru sănătate. Poate fi consumat fără probleme la orice masă a zilei, în preparate sărate, dar și dulci. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde împărtășesc cu voi pasiunea pentru o alimentație sănătoasă și un stil de viață echilibrat. În acest video mi-am propus să tai în feliuțe mici avocado, un fruct care își are originile în Mexic și America Centrală, dar în prezent poate fi savurat în mai toată lumea, probabil cel mai des în feluri de mâncare ca guacamole sau tacos. Înainte de a începe, nu uitați să te abonezi la canalul meu. O să încep prin a vă spune 7 lucruri bine de știut despre avocado, iar dacă rămâneți până la final, o să primiți ca bonus câteva idei de rețete cu avocado. Avocado este un fruct foarte nutritiv. Deși la prima vedere sau gustare ai spune că este o legumă, avocado este considerat mai degrabă un fruct, la fel ca roșia. Spre deosebire de ceea ce considerăm noi în mod obișnuit ca fiind fructe, mai exact ceva cu gust dulce, avocado conține o cantitate foarte mică de zaharuri. Jumătate de avocado, cât este considerat consumul mediu, are sub 1 gram de zaharuri. Aceea jumătate de avocado, adică aproximativ 100 de grame, asigură 160 de kilocalorii, 2 grame de proteine, 1,5 grame de carbohidrați, dintre care 6 grame fibre și 15 grame de grăsimi. Este de asemenea o sursă excelentă de magneziu, potasiu, cupru, mangan și vitaminele C, E și K. Scade riscul de boli de inimă. Aportul mai ridicat de avocado a fost asociat cu un risc mai mic de boli cardiovasculare, a arătat un studiu realizat pe circa 110.000 de bărbați și femei din Statele Unite. Astfel, înlocuirea anumitor alimente care conțin grăsimi cu avocado ar putea reduce riscul de boli cardiovasculare. Și alte cercetări au demonstrat efecte pozitive asupra sănătății inimii, dar și asupra profilului lipidelor din sânge. Contribuie la reducerea LDL colesterolului. Avocado conține într-adevăr multe grăsimi, dar sunt grăsimi sănătoase, mononesaturate, alături de fitosterol și fibre, care scad colesterolul LDL. Un studiu a arătat că există o legătură între consumul de avocado și niveluri mai mari de colesterol HDL, precum și un risc scăzut de sindrom metabolic. Bonus, conținutul de potasiu și luteină ajută la menținerea unei tensiuni arteriale normale și la controlul stresului oxidativ. Te poate ajuta să slăbești. Deși bogat în grăsimi, avocado poate contribui la scăderea în greutate. Există percepția greșită că un consum de alimente bogate în grăsimi duce la kilograme în plus, iar o dietă low fat este mai eficientă pentru slăbire și scăderea riscului de boli cronice. În realitate, studii clinice au arătat că o dietă moderată în grăsimi poate susține scăderea sănătoasă în greutate, alături de reducerea riscului de boli cronice. Fructele de avocado au o densitate energetică medie de 1,7 kcal pe gram, precum și un conținut semnificativ de apă și fibre alimentare care sporesc satietatea. Un studiu pe un eșantion redus a arătat că persoanele care mâncaseră jumătate de avocado la prânz au raportat o reducere semnificativă a foamei și a dorinței de a mânca, în comparație cu cei care nu consumaseră avocado. Așadar, avocado contribuie la slăbire, în special prin stimularea satietății. Dar cum alegi un avocado copt? Un avocado crud are un gust neplăcut și textură tare, iar unii l-ar compara cu un săpun. Pe de altă parte, dacă e prea copt, se apropie de un fruct stricat. Ca să te asiguri că iei un avocado potrivit, verifică să aibă coajă verde închis, spre cafeniu roșcat sau complet cafeniu. La o păsare ușoară a cojii, fructul trebuie să fie puțin moale, însă ferm. Dacă apeși coaja și se simte foarte moale, e semn că i-a trecut vremea. Dacă ai răbdare, poți cumpăra avocado crud cu coajă verde și apoi să-l lași să se coacă la tine acasă. Pentru a grăbi acest proces, pune-l într-o pungă de hârtie cu un măr sau o banană și lasă-o la temperatura camerei pentru câteva zile. Nu e magie, ci etilena eliberată de fructe contribuie la coacere. Cum tai un avocado? Îl poți tăia în sferturi pe lungime și desprinde ușor feliile de pe sâmbure. Elimină coaja și e gata de savurat. O altă variantă este să tai fructul în jumătate, pe lung, ocolind sâmburele. După ce ai separat cele două jumătăți, scoate sâmburele înfigând lama cuțitului în el și rotindu-l ușor stânga-dreapta. Cu un cuțit, taie miezul felii sau cu bulețe, direct în coajă, iar apoi scoate-le folosind o lingură. Alternativ, poți folosi lingura din prima ca să scoți jumătatea întreagă din coajă. Dacă nu-l mănânci imediat, ca să împiedici oxidarea miezului, stropește-l cu suc de lămâie. Mă bucur că ai rămas până aici pentru că îți voi explica cum prepare avocado. Nu am de gând să fac concurență canalelor YouTube culinare, așa că o să-ți dau doar câteva idei pentru a descoperi potențialul acestui fruct.
Internetul este însă plin de rețete foarte gustoase cu avocado pe care te încurajez să le încerci. Îl poți folosi în loc de maioneză sau dressing, dat la blender cu puțin iaurt grecesc, zeamă de lămâie și condimente. Îl poți folosi ca guacamole, pasat cu roșii, ceapă, zeamă de lămâie și coriandru tăiate mărunt. Poate fi adăugat tăiat cuburi sau felii în salate de tot felul. Îl poți pune și în smoothie pentru o textură cremoasă. Poate fi consumat ca garnitură pentru pui sau pește, alături de roșii, castraveți și alte legume. Sau îl poți pune chiar într-un mus de ciocolată. Îl poți adăuga în burgeri sau îl poți mânca alături de cartofi dulci copți. Poți pregăti jumătăți de avocado umplute cu brânză, castraveți și roșii tăiate cu bulețe. Sau îl poți mânca simplu, cu puțină zeamă de lămâie, sare și piper. Și desigur, pe felii de pâine prăjită cu ouă poșate deasupra. La final, hai să tragem câteva concluzii. Avocado nu e un fruct minune, ci un aliment care poate face unele preparate mai interesante dacă îți place gustul său. Înlocuiește cu succes maioneza și poate da o consistență cremoasă diferitelor sosuri sau smoothie-uri. Dacă în schimb faci parte din categoria celor care nu-l apreciază, nu e nicio problemă. Îți poți asigura aportul de fibre, grăsimi sănătoase și nutrienți valoroși din alte fructe, legume, cereale, nuci și semințe. Ține cont că avocado nu slăbește pur și simplu, fără să fie în deficit caloric, iar beneficiile sale pentru sănătate trebuie luate în contextul unui stil de viață echilibrat per ansamblu. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui clip și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.